Iubiți tineri, aveți foarte multe activități pe care le faceți și noi le facem. Există pericolul astăzi de a înlocui părtășia cu socializarea și cu tehnologie. Am fost undeva și am întrebat pe cineva cum sunteți și au zis: frate Cristi, am avut o săptămână extraordinară. În fiecare zi am avut părtășie. Și zic: cum a fost părtășia? Păi zice, grătar și Coca-Cola. A fost ceva extraordinar, zice. În fiecare zi, zice, am fost la altcineva. Și ce ați vorbit? Păi zice, sport, politică. Am zis: oameni buni, voi n-ați avut părtășie, voi ați avut socializare. Dragii mei, este o mare diferență. E o mare diferență. Problema tehnologiei astăzi, știți care este? Vrea să ne depărteze de părtășie. Vrea să ne depărteze atunci când stai lângă soție sau lângă părinți sau lângă colegul sau fratele tău și tu ești pe telefon. Gândește-te bine, oare e părtășia aia sau tehnologie?